Procuratura Generală de Comun cu Inspectoratul General de Poliție, Serviciul de Informație și Securitate, a identificat și a deținut o persoană care în perioada anilor 2015-2016 a accesat ilegal mai multe sisteme informatice, copiind informația din diferite baze de date, inclusiv și însăși bazele de date, a mai multor instituții din stat care se plasează pe domeniul Republicii Moldova, NB, instituțiile din sfera financiar-bancară, instituții din sfera mass-mediei, sistemele informatice din mass-media, instituțiile ce se referă la partidele politice, eu vorbesc de sisteme informatice, site-urile a unor partide politice, poște electronice a unor demnitari cu înaltă funcție de răspundere, demnitate publică, instituții de învățământ și instituții ce se referă la prestarea serviciilor în domeniul informațional de